Bine v-am găsit, dragii mei, la un nou horoscop, de această dată aferent lunii februarie. Dragii mei, eu sunt Ana Fătescu, astrologul vostru, aici pe canalul vostru de YouTube, dar nu numai. Vă invit să vă abonați acestui canal în cazul în care n-ați făcut acest lucru deja și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. De asemenea, vă informez că acest horoscop este unul general, prin urmare tratați-l ca atare. Dacă doriți mai multe detalii, mai multe informații, doriți să aprofundați amprenta voastră astrologică, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi și prin intermediul cărora vom reuși împreună să deslușim tainele destinului vostru. Dragilor, mă găsiți și pe paginile rețelelor de socializare, respectiv Facebook, Instagram și TikTok, cu terapie prin astrologie. Luna februarie este o lună a iubirii, după cum bine știți, așa că doresc să urez la mulți ani tuturor vărsătorilor, să vă aducă această lună toate binecuvântările de care aveți nevoie, multă iubire, multă sănătate, împliniri și, bineînțeles, să vă găsiți direcția în acest nou an. Vă reamintesc faptul că dacă vă cunoașteți zodiile în care aveți amplasate ascendentul și luna în hărțile voastre natale, atunci ar fi benefic să ascultați și videourile aferente acestora, astfel încât să aveți o imagine cât mai amplă legată de modul în care luna februarie vă va influența parcursul. Haideți să vedem ce ne-a pregătit această lună. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Leu, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii februarie. Acest video este pentru toți și dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Începutul lunii pentru voi și are atenția în zona căminului, a familiei, mai ales a familiei de proveniență, mama, tata, bunicii, frații. Se pot rezolva anumite chestiuni legate de moșteniri, de anumite retrocedări, anumite bunuri care sunt la comun, își pot găsi acum soluționarea. Poate fi o perioadă în care se iasă la suprafață diverse chestiuni care v-au fost ascunse de către familia voastră, iar acum să le aflați și un pic să fiți bulversați de ele. Însă partea bună este că la începutul lunii există niște aspecte astrale benefice care vă vor ajuta să găsiți soluții la toate aceste chestiuni care vin către voi. Veți avea idei bune, veți beneficia de creativitatea necesară pentru a vă structura în așa fel încât să ieșiți cu bine din situațiile care pot apărea. De asemenea, aceasta poate fi o perioadă bună în care să vă dați seama ce abilități ascunse aveți. Poate că ați neglijat anumite talente din parcursul vostru pentru că v-ați luat cu chestiuni mai pragmatice din viață și ați neglijat aceste lucruri care au existat în structura voastră la nivel de aturi și nu ați progresat sau nu le-ați acordat atenția necesară, nu ați perseverat pentru a le exploata, pentru a le dezvolta, iar pe începutul lunii aveți ocazia măcar să reflectați la acestea, să vă gândiți, să vă dați seama real ce puteți face cu ele, astfel încât să le aduceți într-o formă cât mai concretă în planul vieții voastre. Ei bine, mijlocul lunii pentru voi este semnificativ pe durata lunii februarie, pentru că în intervalul 11-13 februarie luna vă va tranzita semnul zodiacal și mai mult decât atât, pe data de 12 va avea loc faza de lună plină chiar în semnul vostru zodiacal. Așadar, vorbim despre un apogeu emoțional la cote înalte care să vă perturbe partea profesională, adică să aveți senzația că de fapt nu vă mai regăsiți în ceea ce faceți, că toate lucrurile pe care voi le-ați întreprins și munca pe care ați depus-o și eforturile pe care le-ați făcut ca să ascensionați din acest punct de vedere
cumva nu vă mai împlinesc sufletește, nu se pupă lucrurile între ele, ceea ce se întâmplă în planul concret, fizic, din acest punct de vedere și felul în care voi vă simțiți. Parcă nu vă mai simțiți voi, nu simțiți că mai aparțineți de acel domeniu sau de acea activitate sau de acel context, loc și tot așa care are legătură cu planul profesional. Veți reflecta mai mult la vocația voastră, la scopul vostru în viață. De ce sunteți aici? Care este de fapt menirea voastră? Oare ceea ce faceți din punct de vedere profesional este aliniat cu scopul vostru în viață? Sunt câteva întrebări care pot ieși la suprafață în perioada menționată, deoarece se prefigurează în fața voastră niște schimbări majore din acest punct de vedere. S-ar putea să vi se tragă un semnal de alarmă cu privire la felul în care v-ați dozat de-a lungul timpului echilibrul dintre viața profesională și viața personală, dintre muncă și familie. Iar acum aceste lucruri încep să apese din ce în ce mai mult pe umerii voștri și să vă dați seama că, sau cel puțin să vă întrebați dacă într-adevăr merită să pierdeți oamenii dragi din viața voastră în detrimentul muncii pe care o practicați. Nu spune nimeni că trebuie să vă dați demisia, că trebuie să vă închideți firma, afacerea, colaborările, Doamne ferește. Dar trebuie să conștientizați mai bine cum puteți gestiona cele două aspecte, cele două planuri ale vieții voastre mult mai bine, astfel încât să vă simțiți și voi în regulă, dar și persoanele din jurul vostru. Dar ideea de bază este că la voi va fi sesizarea principală a acestui disconfort. Voi vă veți simți copleșiți, parcă nu mai vreți să faceți lucrurile ca până acum, parcă nu mai vreți să fiți în același ritm alert și în aceeași conexiune foarte puternică cu domeniul vostru de activitate. Fie ați obosit, fie unii dintre voi urmează să iasă la pensie și atunci apare această teamă, oare ce o să fac, cum o să mă descurc, cum o să-mi fie, cum o să mă adaptez, da? Deci tot felul de astfel de întrebări. Deci pot apărea tot felul de griji, de gânduri, de speculații în sfera aceasta, da? Care să aducă cumva într-un echilibru cele două planuri. Dacă voi nu veți lua măsurile necesare și nu veți trece la acțiune astfel încât să găsiți varianta cea mai potrivită pentru a aduce un echilibru, ei bine, intervine partea aceasta astrală, da? Energiile astrale intervin și vă vor crea situațiile, contextele, obstacole, provocările necesare care să vă determine să schimbați ceva în felul vostru de a vă raporta, de a gândi. Pentru că s-ar putea să aveți niște conștientizări și niște revelații foarte importante în momentul în care luna vă va tranzita semnul zodiacal în februarie și mai ales când va avea loc faza de lună plină, fiindcă vă veți da seama că voi de foarte, foarte mulți ani funcționați în paradigmele inoculate de familia de proveniență. Deci, practic, toată viața voastră profesională, toată cariera voastră, tot ce ați făcut, inclusiv în plan personal, s-a clădit atât de puternic pe chestiunile inoculate în educația primară, în experiențele voastre din adolescență și tinerețe, iar acest lucru cumva nu vă mai este potrivit în acest moment al vieții voastre. Deci lucrurile nu se mai îmbină. Da? Ceea ce a fost, să zicem, potrivit pentru acea perioadă a vieții voastre sau ceea ce a funcționat în acea perioadă a vieții voastre, ei bine, acum nu mai funcționează. Și practic, încăpățânarea voastră de a funcționa în aceleași tipare, deși tot contextul vieții voastre este schimbat la 180 de grade, se va dovedi a fi extrem de solicitant pentru voi, fiindcă lucrurile nu au cum să se mai alinieze în felul acesta. Așadar, este necesar ca în interiorul psihicului vostru, la nivel subconștient, în plan mental și sentimental, să se producă o schimbare uriașă. Deci la voi se recalibrează cumva lucrurile, că vreți, că nu vreți, că vă convine, că nu vă convine, ceva trebuie făcut, fiindcă dacă veți alege să fiți pasivi sau să nu luați în seamă semnalele care vin către voi, v-am spus, viața va veni și își va cere drepturile, adică lucrurile se vor întâmpla, mai devreme sau mai târziu. Ideea este, cu cât amânați mai mult momentul, cu atât lucrurile se vor complica și mai tare.
Deci trebuie să calculați foarte bine lucrurile, iar mijlocul lunii vine către voi cu această mare provocare în viața voastră. Bine? Finalul lunii februarie este unul ceva mai liniștit pentru voi și își mută atenția în zona de comunicare, de studii. S-ar putea să doriți să învățați ceva nou sau să reluați studiile asupra unor chestiuni care v-au interesat sau care încă vă interesează, dar de care n-ați avut neapărat timp să vă ocupați. Cert este că veți dori să comunicați mai mult cu o persoană pe care o considerați un exemplu pentru voi sau o motivație pentru voi. Această persoană s-ar putea să fie undeva la distanță de voi sau, indiferent, această persoană aduce o transformare puternică în viața voastră. Dacă nu este vorba despre o persoană, este vorba despre ceva ce se schimbă puternic în mentalitatea voastră. Și atunci acest lucru vă va ajuta să transformați inclusiv modul în care comunicați, modul în care vă exprimați, modul în care învățați tot felul de lucruri. Deci se modifică ceva fundamental, se transformă ceva fundamental în planul acesta mental al vieții voastre, în planul comunicării, da? Veți fi mult mai corecți, mult mai lucizi, mult mai clari, mai empatici, mai orientați către persoanele cu care interacționați, la modul în care ceea ce faceți sau ceea ce spuneți voi afectează interlocutorii. Deci veți căpăta așa o maturitate în acest sens și veți beneficia de niște conștientizări foarte puternice, începând cu mijlocul lunii februarie, care vă vor ajuta în evoluția voastră, bineînțeles. Așadar, o lună interesantă pentru voi. Important este să vă centrați pe ceea ce simțiți, să vă ascultați emoțiile, chiar dacă ele creează în primă fază un disconfort atunci când dau buzna. Ele dau buzna pentru că voi le-ați reprimat, pentru că voi nu le-ați ascultat la timp, pentru că ați vrut să le fentați, să le evitați. Ei bine, ele practic ne arată ce este neregulă în interiorul nostru, ce e nerezolvat, ce e nevindecat. Așadar, fiți cu băgare de seamă, deoarece această fază de lună plină din semnul vostru zodiacal va aduce la suprafață fix rănile copilăriei voastre, traumele venite din copilărie, pe care acum voi doar le proiectați în ceilalți, în acțiunile voastre, în parcursul vostru profesional, deci în toate planurile vieții voastre, fără să vă dați seama că voi acționați în toate domeniile dintr-o rană. Voi nu sunteți vindecați și automat și rezultatele sunt pe măsură. Așadar, gândiți-vă mai bine ce puteți face ca să vă vindecați. Nu vă gândiți ce puteți înlocui sau ce puteți fenta, cum puteți, domne, am stimulul ăsta care mă deranjează, am să elimin și nu, va veni altul și altul și altul și altul. Pentru că voi, de fapt, nu rezolvați problema. Voi nu rezolvați cauza, voi vă orientați doar pe efect. Vă concentrați pe a rezolva efectul, nu, concentrați-vă pe a rezolva cauza care stă la baza tuturor lucrurilor din viața voastră, dragii mei. Bun, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Leu în luna februarie. Așa cum v-am obișnuit, o să avem și mesaje de la cărțile oracol, însă înainte am aici o cărticică mititică cu citate de iubire și fiind luna iubirii, am să deschid așa la întâmplare să vedem ce are să vă comunice această cărticică. Soarele, deci am început bine, da, guvernatorul vostru. Soarele nu poate străluci fără tine, păsările nu pot cânta, florile nu mai au parfum, nici frumusețe, totul e irosire, n-are sens. Te iubesc, draga mea, sau dragul meu. Tu ești în orice gând, vis, speranță sau dorință. Iată ce frumos. Da? Un mesaj foarte frumos pentru voi, dragilor. Haideți să vedem și cărțile oracol ce au să transmită. Ok. Bun. Sunt capabil să fac lucrurile grele, da? În viața mea. Ia uite. Ce frumos. Da? Deci aveți capacitatea, nu mai fugiți de ce e greu. Nu vă mai fofilați.
Nu mai luați pe scurtături încercând să ardeți etape. Sunteți capabili, aveți puterea, energia și capacitatea necesară de a rezolva lucrurile dificile din viața voastră. Deci nu încercați să mai găsiți tot felul de scurtături și de scuze și de, da? Asumați-vă, deveniți mai responsabili și lucrurile garantat se vor așeza. Bun, dragilor, acestea sunt și mesajele pentru voi în luna februarie. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna februarie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!